Nu că e scump, nu e scump, e extraordinar de scump. Era cât pe aici să nu putem intra în Liban. Cam așa plătim la restaurant aici. 4 milioane și jumătate avem de dat, am umplut masă de bani. Priviți peste ce zonă am dat. Asta înseamnă să ieși din zonele turistice. Aici, în portul din Beirut, a avut loc una dintre cele mai mari explozii non-nucleare din istoria lumii. Avem și panetone, $25. Wow! Mielul acolo era $36, iar aici este 14. Văd și nume de oameni, cred că sunt cei care și-au pierdut viața. Am dat peste un loc de joacă pentru adulți. Păcat de mizerie. Avem și urme de gloanțe pe aceste clădiri. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit, bine ați revenit într-o nouă aventură, bine ați venit în Beirut, dragi prieteni, capitala Libanului. Mă aflu pentru prima dată aici, o să explorăm atât cât se poate din acest oraș cu probleme, cu bune și cu rele. Am început vlogul dintr-o zonă interesantă, aș putea spune. Explorăm și părțile frumoase și cele mai puțin frumoase în acest vlog. Totul este distrus. Am să vă rog să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis și mă ajută foarte mult să creez conținut în continuare. Nu uitați de like și dați-ne și un hype, pentru că ajută. Uite și aici. Am plecat din acea zonă, este parte industrială a orașului, prea multe nu sunt de văzut acolo. Pe lângă asta avem armată peste tot, este foarte greu de filmat, așa că mergem spre centru. Avem și un Porsche, urme de motorină peste tot, de la generatoare. Sunetul generatoarelor încă se aude. Cam așa începe aventura noastră în Șobolan mort, cabluri peste tot, foarte multe clădiri distruse. În această parte a orașului avem multă mizerie, trebuie să recunosc. Noi avem hotelul într-o zonă mai bună, din câte mi-am dat seama, o să vedeți ceva mai târziu. Nice to meet you. What I'm doing here, to be direct to the point, I'm asking for people donation for myself. I need to raise a small amount just to pay for the hostel where I accommodate, where I sleep, where I'm living. Sorry, we don't have money, so I'm really sorry. Omul vrea bani ca să stea, să se cazeze, să mănânce. Asta vrem toți. Asta vrem și noi, toți. Munca ar fi o opțiune. Întrerup câteva secunde vlogul pentru că vreau să vă vorbesc despre sponsorul de astăzi, Revolut Business, pe care am început să-l folosesc din necesitate, nu din curiozitate, iar dacă îți creezi cont chiar acum folosind linkul din descriere sau QR codul de pe ecran, primești un bonus de bun venit de 400 de lei, disponibil pe o perioadă limitată. Eram în Australia când mi s-a clonat cardul firmei și am fost nevoit să-l blochez imediat. Am sunat la banca din România pentru a emite un card nou, doar că nimeni nu-mi trimitea unul la capătul lumii, așa că am deschis un cont la Revolut Business, iar în mai puțin de 5 zile l-am primit direct în Sydney, cred că mi-l trimiteau și aici la Piramide, iar de atunci îl folosesc constant. Pot să schimb instant banii în peste 25 de monede diferite când plătesc servicii de cazare în alte țări. Nu pierd bani pe comisioane de conversie, am cardul fizic cu mine și pot emite până la 200 de carduri virtuale pentru angajați direct din aplicație. Pe lângă asta am control total asupra cheltuielilor. Văd instant cine a plătit cât, în ce valută și în ce cont. Siguranța, cel puțin pentru mine, este pe primul loc, iar cu aplicația Revolut Business pot bloca sau debloca exact ceea ce vreau. Plățile online, plățile cu cardul, retragerile de la bancomat. De obicei țin totul dezactivat în afară de funcția pe care o folosesc în acel moment. Foarte important, dacă îți faci cont chiar acum folosind linkul din descriere sau codul QR de pe ecran, primești un bonus de bun venit, doar că trebuie să te grăbești pentru că oferta este limitată. Am trecut prin asta, știu ce înseamnă să rămâi fără card și fără bani la mii de kilometri departare de casă. Eu le mulțumesc oamenilor pentru că au ales să sponsorizeze acest vlog, iar noi ne întoarcem la ale noastre. Zona aceasta a fost extrem de afectată de explozia din 2020. Pentru cei ce încă nu știți, pe 4 august 2020 aici, în portul din Beirut, a avut loc una dintre cele mai mari explozii non-nucleare din istoria lumii. Totul a pornit de la 2700 de tone de azotat de amoniu, un material extrem de exploziv care a fost depozitat ani de zile într-un hangar fără măsuri de siguranță. Un incendiu a izbucnit în depozit, iar câteva minute mai târziu a avut loc explozia uriașă care a distrus mare parte din oraș. În câteva secunde, cartiere întregi au fost devastate, mii de clădiri avariate, geamuri sparte până la câțiva kilometri departare, peste 200 de oameni și-au pierdut viața, iar zeci de mii au rămas fără locuințe. La aproape 5 ani de la explozie, așa arată această zonă, acest
cartier, unul care a fost extrem de afectat, așa cum vă spuneam mai devreme. O adevărată tragedie pentru acești oameni, urmele sunt la tot pasul, peste tot în această zonă. Aș fi vrut să văd și punctul 0, din păcate avem armată peste tot, se află în port, este și o zonă militară aici, iar în contextul actual este aproape imposibil să te apropii cu o cameră în mână, dar sper să vedem zona de la depărtare, pentru că acel loc a fost transformat într-un monument istoric, din câte am înțeles. Vedem pe parcurs, nu vreau să trag concluzii pripite. Avem cabluri peste tot, o să discutăm și despre asta. Adică în acest vlog discutăm despre toate problemele știute și mai puțin știute. Până acum oamenii par de treabă, aproape toți vorbesc engleză, au reconstruit, de fapt țara este în reconstrucție totală. Să știți că Beirut este un oraș fascinant, dar în același timp unul dintre cele mai complicate locuri din Orientul Mijlociu. Orașul propriu-zis are 2,4 milioane de locuitori, zona metropolitană, asta în 2025, iar în ceea ce privește întreaga populație a Libanului, are aproximativ 5,8 milioane, excluzând numărul de refugiați, care este foarte, foarte mare. Vechi și nou, construit după acea tragedie. Așa arată înainte, așa arată acum. Avem și urme de gloanțe, aceste clădiri generatoare peste tot, peste tot. Haideți că până la urmă am găsit un loc de unde putem vedea ceea ce a mai rămas după explozie. Nu este interzis să filmezi, doar că trebuie să găsești locul potrivit. Astăzi structura e înclinată și grav afectată. O parte s-a prăbușit în 2022, dar restul a fost lăsat ca memorial. E un loc extrem de sensibil pentru libanezi. Nu vreau să aduc în discuție și corupția în aceste momente, pentru că și ea are o contribuție la ceea ce vedeți acum în imagini. Corupție, neglijență, pentru că până astăzi nimeni nu a fost tras la răspundere. De aici vedem perfect zona 0 a exploziei, un contrast uriaș între tragedia trecutului și încercarea orașului de a merge mai departe, asta referitor la imaginile de mai devreme. Din punct de vedere religios, Libanul este unul dintre cele mai diverse locuri din Orientul Mijlociu, pentru că țara nu are o religie oficială. Trăiesc la oaltă comunități creștine, musulmane și alte grupuri mai mici, fiecare cu propriile tradiții și mod de viață. Practic, orașul e un amestec de influențe și vezi biserici lângă moschei. Vestimentația este diferită. Aici mă refer la femei. Seamănă foarte mult cu ce avem în Europa. Femeile se îmbracă exact cum vor, ceea ce este normal din punctul meu de vedere. Găsești alcool peste tot, un alt lucru bun pentru turiști, da, dărâmături la fiecare pas. Și în față a avut loc o explozie puternică, ceva a lovit această clădire. Urăsc aceste containere pentru că miroase foarte urât pe lângă ele. Din păcate, foarte mulți nu și-au revenit după tragedia din 2020. Pentru a înțelege mai bine, este estimat că aproximativ 68% dintre cei care sunt cetățeni libanezi sunt musulmani, iar restul, în jur de 30%, sunt creștini. Văd peste tot aceste semne unde scrie că poporul american ajută Beirutul să-și revină, îi ajută cu reconstrucția, iluminatul stradal și alte lucruri. Vine Crăciunul și aici, ce frumos au decorat. O altă clădire care a fost reconstruită de la zero aproape. Din păcate, Beirutul trăiește de ani de zile într-o criză profundă. Aici aveam și un bancomat, văd și nume de oameni, cred că sunt cei care și-au pierdut viața. Un bloc întreg distrus, pentru că a fost chiar în fața silozurilor. Acolo este clădirea, iar cele din stânga au fost deja reconstruite, ca după bombardamente, dragi prieteni, chiar și după atâta timp. Cam așa arată zonele refăcute, foarte frumoase. Una dintre cele mai mari probleme vizibile la fiecare colț este lipsa electricității. În foarte multe zone din Beirut, curentul de la stat vine doar câteva ore pe zi, iar restul este acoperit de generatoare private. Nu înțeleg ce au făcut aici. Să-mi spune și mie ce vrea să zică autorul. Un loc cu
antichități, poate. Arată frumos. Aici vedem din ce în ce mai puține cabluri, dar în zona de unde am început vlogul, cablurile erau peste tot și generatoarele erau peste tot. Chiar și mirosul de motorină se simțea. Unul din motivele pentru care poluarea este foarte, foarte mare în această zonă. Când am ajuns, aveam o priveliște foarte frumoasă de la hotel, de pe terasa hotelului, unde e și piscină, dar nu se vede absolut nimic din cauza poluării. A plouat 2 zile la rând, iar astăzi este ceva mai bine. Foarte frumoasă această zonă, foarte frumoasă. Orașul mă surprinde din mai multe puncte de vedere, o să discutăm și despre asta, dar vreau să terminăm cu problemele, priviți cablurile, foarte, foarte frumos. Oamenii plătesc enorm pentru aceste generatoare, uneori câteva sute de dolari pe lună, un serviciu pe care statul ar fi trebuit să-l ofere. Venim aici din Cairo și vă spun sincer, pare că ne-am teleportat într-o altă lume, am dat de civilizație, nu mă așteptam la asta, un lucru pozitiv, pentru că am scăpat de acele claxoane, se aud rar, se aud normal, aș putea spune. Orașul este curat, oamenii sunt total diferiți. Nu este greu să intri în țară, viza e gratuită, o primești în mod gratuit pe aeroport. Adică nouă nu ne-a cerut biletele de ieșire din țară, ne-a întrebat de cazare și cam atât. Cu toate astea am avut emoții, era cât pe ce să nu putem intra în Liban. Prima țară care a fost la limită, a fost cât pe ce să ne refuze intrarea, pentru că da, dacă te mergi în Israel, nu te primesc în țară, nu te primesc aici și asta se întâmplă în mai toate țările din această zonă. Acum noi nu avem viză pe pașaport, lucrul acesta ne-a salvat și faptul că suntem pentru prima dată aici a fost un avantaj pentru noi, din câte ne-a spus polițistul de la trecerea de frontieră. Acum el ne-a întrebat dacă am fost în Israel. Eu, cum nu pot să mint, i-am zis că n-am fost, am fost în Palestina, dar ca să ajungi acolo treci prin Israel. Știam că dacă ai viză de Israel pe pașaport nu intri aici, dar nu pot să mint. Și până la urmă ne-a lăsat, a zis pentru că sunteți pentru prima oară, la noi puteți intra, dar a durat puțin, ne-a ținut cred că 5-10 minute, undeva de genul. Adică a mers la superiori cu pașaportul, l-a verificat filă cu filă pentru vize și până la urmă a fost bine. I-am explicat ce facem, că vreau să văd toate țările, etc. Acum fiecare face cum crede. Puteți să spuneți că nu ați fost în Israel, chiar dacă ați fost. Asta pentru că oamenii nu au cum să controleze, în teorie. La noi se poate vedea foarte ușor, pentru că te uiți pe YouTube. Ne-am blocat. Am venit aici după miros, Andreea. Sunt obișnuit cu mirosul din Egipt. Acum, dacă vă spuneam că schimbarea aceasta a fost pozitivă dintr-un punct de vedere, Cairo-Beirut, dacă vorbim de prețuri, prețurile aici sunt de Doamne ferește. E de groază. De la 3 dolari în sus, o cafea este foarte, foarte scump, un oraș foarte scump. Criza economică este cealaltă mare rană a orașului Beirut, care în trecut era numit Elveția Orientului Mijlociu. Cafenelele arată foarte frumos. Iar astăzi trăiește cea mai grea perioadă din istoria modernă. Moneda locală pur și simplu s-a prăbușit. Salariile în lire nu mai valorează nimic, iar aproape totul se plătește în dolari. Când vine vorba de servicii, mâncare, prin supermarketuri am văzut că toate prețurile sunt în dolari. Am scos și noi de la bancomat ceva mai devreme și e de groază. Haideți să vedem. Trebuie să scoatem bănuți. Cash-ul este la putere aici. Scoatem în moneda locală 2 milioane. Este maximul pe care putem să-l scoatem. Undeva la 20 de euro, cred. 3,5% comision. Și nu poți să scoți o sumă mai mare. Oricum, comisionul este același. Da? Nu avem încotro. Va trebui să scoatem de mai multe ori, că 20 de dolari nu ai ce să... mare lucru nu ai ce să faci. Uiți ce aici. 20 de euro, prieteni. Acum, dacă ar fi să facem o glumă, aici sunt milionar. Am scos 60 de euro ceva mai devreme și am 6 milioane de lire. Cu 6 milioane de lire nu cumperi mai nimic în ziua de astăzi, în acest oraș.
această țară, mai bine zis. O hârtie din aceasta de 100.000 este aproape $1, ca să vă imaginați despre ce vorbim. Foarte mulți oameni spun că încă au economiile blocate, adică au bani în cont, intră în aplicație, îi văd, sunt acolo, dar sunt doar numere, nu au acces la ei. Inițial, nu cred că aveai voie să scoți mai mult de câteva sute de dolari pe lună. Nu știu exact dacă lucrul acesta s-a schimbat și astăzi. Din câte am văzut, pe mine nu mă lasă să scot mai mult de 2 milioane odată. Pentru localnici nu știu exact dacă e diferit. Pe aici, Andreea, foarte mulți copii, foarte mulți porumbei, un fel de piață avem aici, chiar lângă moschee, ce vă spuneam mai devreme, moschee, și acolo, pe partea cealaltă, avem o biserică ortodoxă sau creștină, nu știu exact dacă este ortodoxă. Prin cartierele sărace, problema gunoaielor este vizibilă. Nu peste tot, dar în anumite zone mirosul te lovește de la distanță. Asta pentru că, din câte am înțeles, sistemul lor de colectare a gunoiului funcționează, dar funcționează cu mari întârzieri. Orașul arată bine, arată foarte bine în zonele turistice, dar la doar câțiva metri, la câteva străzi mai în spate, dai cu ochii de realitate. Realitate dură, tristă pentru oamenii de aici. Nu pot să compar cu ce am văzut în Cairo, pentru că este nedrept din mai multe puncte de vedere. Acești oameni au avut parte de tragedii, tragedie după tragedie. Cu toate astea, orașul îmi place. Îmi place ceea ce văd, cu ghilimelele de rigoare. Știți de ce îmi place? Îmi place pentru că am venit aici cu așteptările foarte, foarte jos și sunt surprins într-un mod plăcut, având în vedere situația în care se află această țară, situația în care se află acești oameni. Avem aceste blocuri de ciment peste tot, le-am văzut și în Ucraina, le vedem și aici. Războiul este la ușă, am vrut să spun, la graniță. GPS-ul ne spune să luăm în partea aceea, dar că acolo este blocat complet. A trebuit să ocolim puțin. Avem palatul guvernamental în această zonă, motiv pentru care zona arată cum arată și este și părăsită. Magazine închise, ciudat. Oamenii au plecat din această zonă, chiar și cei care au afaceri. Acolo avem palatul guvernamental, zona vizitată de turiști. I love Beirut, iubesc Beirutul. Am dat peste lux și opulență, magazine de lux, cafenele, restaurante. Dacă în zona săracă este scump, nu vreau să știu prețurile din această zonă, din acest loc. Foarte frumos aici, o curățenie exemplară. Cred că e un centru comercial în aer liber, magazine pe stânga și pe dreapta, ce frumusețe. Nu se aseamănă, vă spuneam și mai devreme, cu celelalte țări arabe pe care le-am vizitat până acum. Mă așteptam să găsim acele piețe tradiționale, tarabe, acele sucuri, dar dacă pui suc pe hartă te aduce aici, nu arată, nu are nicio legătură. E un centru comercial deschis mă refer că e în aer liber, foarte frumos, dar este mult spre Europa. Adică nu m-aș aștepta să găsesc așa ceva într-o țară din Orientul Mijlociu. Uiți ce e aici, câți oameni. Să mâncăm și noi ceva în zona asta, Andreea? Poate vedem câteva prețuri. Ce avem? Sushi. We just check in the menu first. $20 un burger, pui corean, pizza, 16 euro margherita, cea cu somone 26, $8 o bucățică mică de sushi. Nu că e scump, nu e scump, e extraordinar de scump. $26, 24 de euro, cred că pe acolo pizza. Suntem într-un centru comercial, nu suntem într-un local de fițe, dar din ce văd aceste mese, pizza, da, poate fi pizza. Aici văd că e plin. Să bem și noi o cafea. Hello, a table for two? Au și mic dejun, avem și vin, $4 paharul, 18,55, $45 o sticlă de vin roșu, berea, $4 cea mică, $6,50 cea mare. A venit și ceaiul, arată bine. Andreea și-a luat un espresso, ea a vrut altceva, espresso frappé, ai zis, nu? Da. Și a ajuns un espresso. Nu are zahăr, dar e ok. Mi-a privit cât ghimbir au pus oamenii. $9,55, 2 ceaiuri și un espresso scurt. Acum e mult, e puțin, să-mi spuneți în comentarii. Din punctul meu de vedere este mult. Ceaiul a fost bun. Poate
Trebuia ceva mai multă miere de albină, dar a fost foarte bun. Și aici văd copii care cerșesc și în această zonă fancy a orașului, florării, foarte multe magazine și în această zonă, taximetriști peste tot. Trag de tine cu ghilimelele de rigoare. Până acum experiența cu taximetriștii nu a fost una tocmai plăcută. Spre exemplu, din 4, doar unul a fost de treabă, ceilalți încearcă să te țepuiască, așa cum știu ei mai bine. Un alt lucru legat de bani, aici dacă vii la casa de schimb valutar cu 2-3 hârtii de $100, pleci cu sacoșa. Cam asta am văzut, doar că oamenii cu care am reușit să interacționez mi-au spus că ei schimbă doar strictul necesar, nu mai mult, pentru că moneda lor este instabilă și pierd foarte mult, așa că păstrează totul în dolari. Apropo de ce vă spuneam mai devreme, cam așa arată băncile aici, cam așa arată bancomatele. Oamenii le-au băgat în cutii de metal pentru a fi protejate. Deci asta este intrarea într-o bancă. Au făcut ziduri, au pus gratii, pentru că oamenii acum câțiva ani au luat cu asalt băncile, au încercat să le spargă, nu mai aveau acces la bani. Poți să-i condamni? Nu poți. Sârmă ghimpată pe sus. Nu peste tot, nu am văzut peste tot așa, dar în mare parte asta este situația. Avem și Porsche și mașini scumpe. Este un amestec de oameni care o duc foarte bine în această țară cu cei care, după cum ați văzut ceva mai devreme, cerșesc. Acum localnicii spun că cerșetorii sunt din afara țării, sunt din Siria, nu am de unde să știu asta. Vreau să vedeți că nu e doar banca de mai devreme, aici avem o altă bancă. Au pus obloane de fier gratii, aici avem bancomatele, ușele se închid. Văd un supermarket acolo. Haideți să vedem câteva prețuri. Acum nu știu dacă este un supermarket unde localnicii își fac cumpărăturile săptămânale. Haideți să aruncăm o privire. Văd că e destul de mare. Ce avem aici? Ciocolată, $2,50. Nu cred că are rost să vă mai pun în lei pe ecran. Berea este scumpă. Aceasta mie îmi place, este mai light. 65 de cenți. O stelă 1,50, Corona este 2,39, aceasta mare este 2,40, mango foarte bun, 225 de mii, 2,50 €. Brânză cu usturoi, brânză de capră cu usturoi, $4. Interesantă, 125 de grame, nu am mai văzut până acum așa ceva. Brânzeturi, $5,50, un chefir cu fructe. Cel simplu, $2,75. Este mic, este de 330 de ml. Îmi iau 4 beri, 0,65, nu 4, dar ați înțeles voi. Somon, $10, $16. Arată foarte bine, ce-i drept, arată foarte bine. 240 de grame. Aici avem mâncare gătită, arată foarte bine, pește, un sos, ciuperci, sarmale, sărmăluțe. Prețurile cred că sunt pe 100 de grame și carnea arată bine. Nu văd prețuri, ba da. Carnea de vită, oferta astăzi, $11 de la 16. Văd oferte, $1, 45 de grame. Chipsuri, sosuri, $7. Stixuri, 25 de cenți. 32 de grame. Sandvișuri, $5,50. Acesta este crab, pui, curcan, de crab, scuzați-mă pe mine, $8. Și avem aici o salată, creveți, mango, roșii, $8, $7. Din acestea am luat, sunt foarte bune, $8,50, brânză de capră, ton, măsline, roșii și paste. Cartof dulce, 90 de mii, cred că undeva la 90 de cenți, iar cartoful normal undeva la 60 de cenți. Kilogramul, ceapa, 60 de cenți, avem și la 80 de cenți, roșii, €3,50. Nu arată tocmai bine, €2,80 imbirul, $2,80 de fapt, mă scuzați. Merele, $2,50, cerimoia, $3,50, în Egipt era mult mai ieftin, 50 de cenți legătura de ridic, bananele, 90 de cenți kilogramul, fasole verde, 80 de cenți, avem ouă, $3, 10 ouă, din acestea albe, avem și la $1 6 ouă. Aici ce e? Brânză la porcan. Brânză, formaj, brânză de vacă. I-am zis că e untură. Nu am mai văzut până acum așa ceva. $2 borcanul, avem și salamuri, $13. Prețurile sunt pentru 200 de grame, văd, nu pentru 100. Salată de
Vinete, $4,80, 100 de grame. Humusul, $3,50, 100 de grame. Nu știu dacă prețurile sunt pe 100 de grame sau la 200 de grame, că aici nu este afișat. Avem și un suc așa, la 60 de cenți, 330 de mililitri, cu o tonă de zahăr. H2O, vrea să fie un 7-Up, 60 de cenți, Coca-Cola 0, 1,50. Aceasta este cu cireșe. Avem și panetone, $25. Wow! Aici cu cremă de tiramisu, limone din Sicilia, $26, dreptate. Ce nu v-am arătat? Apa, 40 de cenți, 2 litri, 20 de cenți aceasta, cupuță, chiar 16 cenți, aceasta este mai mică, 33, 50 de cenți, cred că este puțin mai calitativă. Aici avem apă carbogazoasă, nu? 60 de cenți. Haideți că avem și sus, în acest caz e destul de mare. Ce ne mai putea interesa? Detergentul, care este foarte scump la noi, $3, $2, 1,55, $10, 4 kg. Acum avem și aici $20, 10 kg. Tide, $7, 3 kg. Persilul, $11, 4,8 litri, aproximează 10 kg. Ulei, $10, 3 litri. Nu, doar în cantități mari. Aici, nu, e 1,8 litri. Ulei de măsline, da? 500 de mililitri, $8. Arată diferit. Arată cum trebuie, de fapt. Și în cantități mai mari, $36, 2,75, atât? Mă gândeam că e mai mare, dar nu, are aproape 3 litri. Cercetori peste tot. Peste tot. Copiii care cer, femei care se folosesc de copii pentru a cerși. Înțeleg că foarte mulți dintre ei au o viață grea, dar nu sunt de acord cu cerșitul. Practic îți exploatezi proprii copii. Trecusem pe lângă o mașină a poliției și polițistul i-a făcut semn așa, să nu-i dau bani. Ai văzut? N-ai văzut? Nu încurajăm să dați bani. Nu-i dădeam pentru că nu suntem de acord cu asta, nu susținem acest lucru. Da, și polițistul mi-a făcut semn să nu-i dau bani. Ca la nebun. Cu cât ne îndepărtăm de zona centrală, de zona turistică, haosul își face apariția. Orașul parcă se transformă în ceva neplăcut, ca să ne înțelegem. Priviți peste ce zonă am dat. Doamne, fermerași. Asta înseamnă să ieși din zonele turistice. Am dat peste o porțiune din oraș care pare abandonată. Parcuri nu prea au. Acum că am dat peste acesta, mi-am dat seama că duc o lipsă de spații verzi. O țară mică vine și cu avantaje și cu dezavantaje. Cred că cu mai multe dezavantaje. Se fumează narghilea la fiecare colț, la fiecare colț de stradă. Nu că mă deranjează, dar vreau să zic. Restaurant libanez. Hai să mâncăm. Să vedem dacă e deschis, nu e nimeni. Am fost aici acum 2 zile și mi-am luat la pachet. Mâncarea a fost bună, chiar dacă nu e nimeni. Va trebui să mâncăm ceva. Sper să găsim ceva tradițional. Sper. Restaurantul este libanez, acum rămâne de văzut. Ok. Thank you. My wife. Domnul a fost în București, mi-a spus seara trecută, chiar după Revoluție a încercat să-și facă un restaurant acolo și din păcate nu i-a mers pentru că erau prețurile foarte mari. Prețurile, între ghilimele, știți voi la ce mă refer în acea perioadă. Data trecută mi-am luat miel, cred că o să merg tot pe miel. Au și sărmăluțe, $5. Gata, ne-am comandat, ne-a recomandat proprietarul câte ceva. La un moment dat a zis că eu cred că e de ajuns. Mi-e foame, da. Mi-am luat miel, Andreea și-a luat pește, sardine. De fapt o să vedeți pentru că mai multe ne-a recomandat dumnealui. Localul este gol, nu este nimeni. Am venit aici pentru că mâncarea a fost bună data trecută. Ok, aici cred că e pentru tine, salată tabule. Da. Murăturile sunt din partea casei, pentru că noi nu am comandat. Ardei, ridiche, castravete, murat. Deja îmi plouă în gură, mi-e foame, ce drept. Avem salată, roșii, ardei și brânză de capră. El vine ia comanda, el gătește, El centrează, el dă cu capră. face tot. Și mai e o... cred că e fata lui. Sau nepoata, nu știu. Da, e tânără, sau nepoata. Cum e? Super bună. Foarte fresh. Exact cum trebuie. Arată și foarte bine. Este printre preferatele mele, salata tabule. Roșii, pătrunjel, Are din plin. lămâie și cam atât, cred. Bună tare. O, da.
Brânza cred că e puțin mucegăită. Posibil. Puțin. Ai fost inspirat. Eu, domnul, mi-a recomandat. Extraordinară. Nu înțeleg de ce e gol localul. Mai devreme, ați văzut, peste tot era plin. Nu doar că era plin, mielul acolo era $36, iar aici este 14. Aceeași cantitate, același tip de carne. Dar nu aceeași locație. Ok, exact, locația. Locația face toți banii, cred. Dar și aici zona este scumpă. Este chiar lângă hotelul nostru, la 300 de metri. Nu înțeleg de ce. Nu înțeleg. O nouă lingură. Tot ce e pe farfurie trebuie să se mănânce. Totul e combustibil. Ok. Văd că are și ulei de măsline. O, are din plin. Ulei bun de măsline, original. Cum ți se pare Libanul până acum? Sincer. Diferit de cum așteptam eu, sincer. Și oamenii sunt total diferiți. Mă așteptam să fii mult mai... Mai deschiși? Da, mai deschiși, mai prietenoși și nu sunt nici pe departe așa. This one is very good. Perfect, You yeah. must trust in me. Yeah. And here we have This is the best. the best. You have to taste Better it than hot. this one? No, this is completely different way. Yeah. That one to the left, this one to the right. Ah, okay. So, but please try to eat it hot. You're right. Holland, huh? Romania. No, Romania. You forgot. Romania. Romania. Yeah, I remember Bucharest. now. You said you was in Yes, Bucharest. yes. You had a business there? Or? Yes, I wanted to make big bakery. Ah, And bakery. to find a good location in the city and everything. And we accept the price. Okay, where are the documents? Say no documents. Because who were working there after the regime changed, they said this is ours. Okay, understand. So I have to pay around $100,000 with no documents. That's not good, Yeah, yeah. that's I understand. Zi tu, că nu sunt bune. Și bun eu. Ciuperci la grătar. Nu am înțeles ce e aici. Nici eu nu înțeleg ce fi asta. Mă gândeam că e răsmarin. Acum, nici aici prețurile nu sunt cele mai mici. Ce vedeți aici pe farfurie $6. Prețurile nu sunt mici nicăieri. Nici măcar la supermarket. Dar dacă e să comparăm cu zona pe care am văzut-o mai devreme, mâncarea e bună, asta e tot ce contează. Oh, a venit și peștele, mielul. Thank you so much. you want. Enjoy your meal. Thank you. Everything is perfect. Delicious. How is it? Good? But you have to eat it all, don't worry. All. Ah, really? All of Okay. it. All of it. How ți pare? Par proaspeți. Nu Păi știu. ia, așa îmi par și mie. O măliguță mai lipsea și aveam și usturoiul și eram de acolo. Aici un fel de... Am mai mâncat. Am un lapsus, nu știu cum spuneam. Nu mă dau un vânt după... Da, mergea mai bine un usturoi. Dar mielul e de Doamne ferește. $14, tot ce vedeți aici. Iar cum să-mi spuneți voi, este mult, este puțin. La preț mă refer. Cantitatea este mai mult decât suficientă. Momentul adevărului. Arde, se topește în gură. Bucata mea preferată de miel. Îmi place mielul. Doamne, Nu știi de ce. problema e că arde. Nu, voiam să iau și puțină ceapă și pătrunjel de aici, pentru că îi dă un gust aparte. Știu că nu este un vlog cu mâncare, dar în Liban trebuie să vii să mănânci, pentru că mâncarea aici este extraordinară. Bun și peștele tău, dar mielul... Știți că am mâncat și în Giza, aici este 10 clase peste, la miel mă refer. Cămila de acolo rămâne un mister. Vorbeam de oameni. Într-adevăr, Andrei are dreptate, este o mare diferență între ce am văzut în Egipt. N-aș spune că oamenii sunt mai primitori acolo. It's perfect, very good. Diferența este că oamenii aici nu se bagă în seamă, nu vin Seamănă peste cu noi. tine. Ei sunt exact ca noi. extraordinar, dacă intri în vorbă cu ei, discuți cu ei, te ajută, săritori, Sunt ca noi. dar nu vin peste tine. În Egipt veneau El peste măcar nu se holbează la tine. tine. Aici cred că e diferența. Atunci am plătit $1. Acum avem și moneda locală, să vedem. 1, 2, 3. Thank you. A venit și ceaiul din partea casei. E dulce. Oh, da. 4 milioane jumate. Sau $50. Acum $50 sunt 5 milioane. Vedem cât avem în moneda lor, după care dăm în dolari. Trebuie să scăpăm de ei pentru că mâine plecăm. Cam așa plătim la restaurant aici. 4 milioane și jumătate avem de dat. Am umplut masa de bani. Deci am 3 milioane și jumătate. Plus mai lipsește $1 milion. Cred că să-i dau $10. Da, $10.
Asta înseamnă o monedă care pur și simplu o bagnotă, care nu mai are valoare. De fapt, moneda lor nu mai are valoare. Thank you for coming. Thank you so Thank much. you so much. So, I hope you enjoyed your stay in Lebanon, huh? yeah, was okay. So you have here 3 million and 6, No problem. $10, and this is all left. Yeah? Okay. Aici la subsol avem păcănele. Se aud pat, geamul e deschis și se văd păcănelele. Cam greu cu traversatul și aici, dar se poate. Printre mașini, oamenii te lasă, semafoarele nu merg. Până vorbim de refugiați, mi-am adus aminte de penele de curent pe care le avem și la hotel. Sunt, cred că de 2-3 ori pe zi, cel puțin, pur și simplu se întrerupe curentul, se întrerupe electricitatea, după care pornește generatorul. Văd un domn polițist care scrie o amendă. O zonă nu frumoasă, o zonă de lux. Iahturi, putem coborî, fugim de zgomotul mașinilor, restaurante, terase. Da, acești oameni stau la terasă. Vibe-ul de România, fără să exagerez, foarte, foarte frumoasă această zonă. În mod normal, dacă țara nu avea problemele pe care le are de aici, aș fi început vlogul. Avem și apusul acolo în spate, zgrienori se construiesc în apropiere. Din păcate, lumina nu o să mai fie perfectă, dar nu contează, continuăm aventura. Ne-am teleportat în Dubai, cu toate că aici oamenii sunt diferiți față de cei din Dubai. Nu vreau să trag concluzii pripite, dar îi prefer pe aceștia. Par mai educați. Poate e o impresie greșită, dar aceasta este impresia. Cu toate că, uitasem, am avut și aici probleme cu un taximetrist. La fel, poți să folosești Uber, poți să folosești Bolt, prețurile sunt mult mai bune, dar am chemat un Bolt pentru a mă duce în zona de unde am început vlogul. A venit, a acceptat comanda, iar în momentul în care ne-am urcat în mașină, ne-a zis că prețul de pe Bolt nu e bun pentru el, nu câștigă nimic și cerea aproape dublu. Bineînțeles că nu am fost de acord. Dacă tu ai acceptat inițial cursa, ai acceptat-o pentru că ai fost de acord cu suma oferită de cei de la Bolt sau cum funcționează sistemul, nu știu exact. A anulat cursa și a plecat. Cel de-al doilea nu a zis nimic. Ne-am urcat în mașină și am plecat. Adică dacă vreau să-ți las și cred că meriți, o să-ți las eu din proprie inițiativă ceva. Dar nu poți să faci chestii de genul pentru că mie nu-mi plac. Foarte mulți tineri, toată lumea face poze, sunt persoane care dau mâncare la pești. Libanul este o țară mică și găzduiește peste 1 milion de refugiați din Siria. Priviți ce aici, foarte, foarte mulți pești. Peste 1 milion de refugiați din Siria, iar foarte mulți dintre ei trăiesc în condiții extrem de grele. Angajații din hotelul unde suntem cazați sunt sirieni, am discutat cu ei pentru că și aici avem o problemă cu internetul, nu merge deloc. Și vezi foarte mulți muncitori sirieni în construcții, pe Uber, sunt în aproape toate domeniile. Toți aceștia lucrează pe salarii extrem de mici. Pe lângă asta, familiile lor trăiesc în locuințe improvizate și aici există tensiuni sociale între localnici refugiați, uneori vizibile, alteori doar simțite în aer, în discuții, în priviri. Tot acest context a dus la migrații masive. Beirutul este plin de povești ale oamenilor care vor să plece, vor să fugă, între ghilimele, din țară. Aproape fiecare persoană cu care vorbești are un frate, o soră, un copil sau un prieten care a plecat în Europa, Canada sau în Golful Arab. Asta pentru că foarte mulți dintre ei sau foarte mulți tineri nu mai văd un viitor în această țară. Chiar dacă văzând de afară, din exterior, lucrurile în zonele centrale arată contrariul, arată foarte bine. Cam așa arată orașul de sus. Iar peste toate aceste probleme, Beirutul mai are și un sistem public aproape de colaps, apa care vine neregulată în unele zone, spitale care cer bani înainte să te consulte, școli publice care nu au fonduri pentru manuale sau profesori, dar cel mai interesant lucru, dacă vreți, interesant între ghilimele, este
contrastul în același oraș în care vezi clădiri distruse, trafic haotic, gunoaie pe stradă și oameni care se luptă zi de zi cu problemele. La 2 străzi distanță, în zona unde avem noi hotelul, găsești cafenele pline, restaurante de lux, cum este și zona în care ne aflăm acum, cluburi elegante, străzi curate și turiști care nici nu bănuiesc prin ce trece această țară. O altă zonă interesantă, toată lumea fumează în arghilea și sunt și care servesc o bere, pentru că da, aici se poate. Un alt lucru care nu-mi place, asta este mizeria din apă. Acolo avem pescari, cu mic, cu mare. Oamenii sunt primitori, adică toți cu care am interacționat, persoane de nota 10, dar spre deosebire de restul țărilor din Orientul Mijlociu, aici nu te abordează mai nimeni pe stradă, toată lumea își vede de treabă, câțiva copii care cer bani și cam atât, o abordare diferită din partea lor. Am zis că acest vlog să fie ceva mai liniștit pentru că în Cairo a fost nebunie totală. Aici este mai liniște, atmosfera mult mai calmă și aveam nevoie de o pauză, de câteva zile de pauză. Nu văd niciun pescar care să prinde ceva. Păcat că e mizerie pe lângă ei. Foarte multă mizerie. Au prins, cum le spunem noi, hamsi. Am dat peste un loc de joacă pentru adulți. Păcat de mizerie. Oamenii dau, nu se încurcă. Se joacă pe bune. Avem și persoane care fac baie. Apa este foarte curată în această zonă. Bine, facem excepție de plastic. Vreau să zic că apa este limpede. De unde spuneai că ești? Ești de aici, din Liban sau? حسنا أنا سعيد للمساعدة. من أين قلت أنك من لبنان؟ أنا من سوريا من دير الزور. Sirian, din Deir ez-Zor, dar locuiesc aici în Liban. Locuiesc în această țară de mult timp, de aproape un an, din cauza circumstanțelor și condițiilor pe care le avem în Siria. Iar aici ce faci? Lucrezi? Ai spus că ești de 8 ani în Liban. Lucrezi? Cu ce te ocupi? هاجرت لبنان مشان المعيشة. Siria din cauza circumstanțelor și a războiului care a avut loc înainte de căderea regimului lui Bashar al-Assad. Că există o armată care este obligatorie, ceea ce înseamnă că trebuie să mergi la armată, iar acest lucru este o armată care este deschisă și forțată asupra ta, așa că am migrat în Liban din cauza acestui lucru. Eu dacă vreau să merg în Siria, e sigur pentru mine? Dacă vreau să merg în Damasc? După căderea regimului Bashar al-Assad, da, Siria a devenit sigură de la o graniță la alta și te poți plimba în voie și este 100% sigură. Am înțeles, o să merg pentru că vreau să merg să fac vloguri acolo. Aici cum ți se pare viața în Beirut? Viața în Beirut este frumoasă și decorativă, dar avem o problemă aici că încă plătim chirii pentru casă, adică chirii pentru locuință. Și vrem să spunem că situația noastră financiară este un pic dificilă, așa că întotdeauna prefer o țară. Și cu voia Domnului, în curând mă voi întoarce în țara mea pentru că pot trăi în siguranță și pot trăi fără să plătesc chirie pentru o casă, pentru că acolo am o casă. Să-i dați un follow, o să vă las linkul lui de TikTok, pentru că omul e de treabă, ne-a abordat pe stradă și cu ajutorul acestui dispozitiv am reușit să comunicăm. Nu vorbește engleză, deși este aici de foarte mult timp, dar na, prieteni, cam atât pentru astăzi. S-a înserat, aud papagal peste tot. Zona aceasta este superbă. Oamenii de aici sunt extraordinari. Vă spuneam, Libanul, Beirutul, de fapt, o surpriză din Orientul Mijlociu. Nu ne așteptam la o astfel de primire și nu ne așteptam ca orașul sau această parte a orașului să fie atât de dezvoltată, având în vedere ceea ce se întâmplă cu această țară în ultimii ani. Da, vom reveni cu siguranță aici pentru că mai sunt lucruri de făcut, de văzut. Acum suntem pe fugă, asta este, așa a fost să fie. Vom reveni pentru că totul este pozitiv până acum, cu unele mici amănunte, excepții, dar trecem peste. Vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru că ați rămas până la final. Ne ajută extrem de mult faptul că voi urmăriți vlogul cap-coadă. Nu uitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Nu uitați de like și de celebrul hype, ultima descoperire, să-i spun, a celor de la YouTube. Fără el se pare că vlogul ajunge într-un cont de umbră, așa că ne ajută foarte, foarte mult. Nu uitați că spuneți ca de obicei, într-un mod civilizat, părerile în comentarii și ne vedem data viitoare într-o nouă aventură.
ceva mai zbuciumată, știu că așa va fi. Până atunci eu vă spun numai bine!